ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici alături de mine, mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. De asemenea, pentru cei care sunteți, poate pentru prima dată, aici pe canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, așa cum v-am obișnuit și mulți dintre voi știu, la fiecare lectură generală pentru luna calendaristică, facem așa o mică introspecție din punct de vedere astrologic. Foarte pe scurt, nu o să vă plictisesc nici cu tranzite astrale, nici nimic de genul ăsta. Am ales exact ceea ce vă interesează, și anume faptul că septembrie, să zicem așa, nu mai este atât de agitat cum au fost lunile anterioare și în special august. Cum vine după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat și unele dintre ele chiar ne-au luat pe nepregătite, așa, pe nepusă masă. Ne-au cam pus în fața unor situații pe care nu am putut să le mai controlăm. Septembrie, ce să vezi, vine cu o energie un pic mai așezată. Asta nu înseamnă, desigur, că totul, ia uite să vezi ce repede se liniștesc apele dintr-o dată, dar totuși începem așa ușor, ușor să ne găsim locul într-o realitate care, după cum bine vedem, deja s-a schimbat. Apare necesitatea și nevoia de mai mult echilibru, de mai multă claritate. Finalul acestei luni va cere foarte mult curaj, mai ales în momentul în care trebuie să decidem anumite lucruri, ce facem cu viețile noastre. Nu mai suntem, e adevărat, cum am mai spus, în aceeași agitație, dar totuși nici nu înseamnă că totul se va așeza așa, fără niciun fel de zgomot. Mai ales că avem o quadratură, chiar pe 15 septembrie, între Venus și Pluton, care mai aduce, mai scormonește acolo pe supreș niște lucruri, mai vine cu niște tensiuni, niște reacții puternice, situații pe care poate unii dintre noi ne-am fi dorit să nu iasă la suprafață. Dar în ceea ce vă privește strict pe voi și cu această ocazie chiar vreau să le zic la mulți ani tuturor celor născuți în această lună septembrie până pe 21 septembrie, pe 22 deja intrăm în Zodia, soarele intră în Zodia Balanță și avem și echinocțiul de toamnă. Deci pentru toți dintre voi, dragilor, care vă celebrați zilele de naștere în această lună septembrie, încă de pe acum vă spun la mulți ani, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și să aveți parte de tot ce e mai bun. Bun, în ceea ce vă privește strict pe voi, din punct de vedere astrologic, dragii mei, septembrie pentru voi este o lună importantă, pentru că luna nouă, care se formează chiar în Fecioară, poate să vă aducă un nou început. Este momentul în care voi să vă reorganizați un pic, să lăsați în urmă ceea ce nu vă mai servește și să vă concentrați un pic mai clar pe ceea ce vreți să construiți. Spre finalul lunii septembrie, atenția voastră se mută către bani, către comunicare și către decizii mai practice. Dacă vorbim de muncă, puteți începe, nu știu, proiecte noi, puteți schimba ceva în modul în care voi lucrați sau puteți primi chiar o responsabilitate care să vă ajute să vă deschidă așa o direcție nouă din punctul ăsta de vedere al carierei. Este o lună bună pentru a vă pune în ordine activitatea și pentru a face lucrurile mult mai eficient. Dacă vorbim de bănuți,
financiar spre finalul lunii pot apărea niște discuții sau decizii importante legate de bani și de venituri. Este bine să vă analizați mult mai atent cheltuielile și să vă gândiți la ce vă oferă cu adevărat siguranță. Pentru relații, cei care vă aflați într-o relație, în relație aveți nevoie de mai mult echilibru și de discuții sincere. Puteți simți că trebuie să spuneți mai clar ce vreți, ce vă doriți, ce așteptări aveți de la partenerii voștri, fără să evitați subiectele importante. Nu este un moment în care lasă că discutăm mâine. Da? Trebuie discutate anumite subiecte care, desigur, pentru fiecare relație în parte are importanța sa. Cei singurei, pentru voi septembrie poate aduce un nou început și în plan sentimental o persoană poate apărea într-un moment în care voi sunteți preocupați mai mult de propria viață, iar o simplă conversație se poate transforma treptat în ceva mai mult, așa că nu vă grăbiți, dar nici nu respingeți din start o șansă nouă la iubire. Și acum, haideți să vedem și ce ne spun cărțile. Să vedem. După cum bine știți, avem câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a lunii calendaristice, în cazul nostru septembrie. Și să vedem cu ce iese în evidență fiecare săptămână. Și aici avem degetul, atenționare vis-a-vis de o problemă prezentă la momentul respectiv sau chiar într-un viitor apropiat, o situație care deja se vede ca și cum ar fi o problemă și la care voi va trebui să fiți atenți încă de la începutul lunii, încă din prima săptămână. Da, e o atenționare. Cea de-a doua săptămână avem la Leaua o mare pasiune față de ceva. Mai rămâne de văzut. Avem bastonul. Să te îngrijești în momente de dificultate. Aici nu știu de ce aș vedea un sprijin mai mult. E posibil ca cineva să aibă grijă de voi cu ceva. În a treia săptămână, posibil să aveți parte de niște perioade scurte, posibil, dar mai dificile un pic, dar e cineva care vă va duce grija, care se va îngriji de voi, care va încerca să vă protejeze sau să vă susțină. Cea de-a patra săptămână avem roata. Indecizii, ceva care schimbă lucrurile, schimbă foarte mult lucrurile. Sunt un pic în dubiu de ce. Pentru că, în general, roata, și mai ales în cartomanție, ne vorbește de mișcare, de lucruri care se mișcă. Dar, în acest oracol se pare că la voi apare o perioadă, în ultima săptămână din septembrie, de indecizie, de nehotărâre. Iar ce spune aici, vine mai degrabă, e ca și cum lași viața să meargă la întâmplare, fără să știi încotro te îndrepți. Eu aș spune că e mai degrabă un avertisment. Începeți cu un avertisment, terminați cu un avertisment. De ce? Pentru că cartea spune mai mult că există o tendință de a nu lua o decizie, de a amâna o alegere, de a lăsa lucrurile să se întâmple așa aiurea, a merge din inerție, a nu avea o direcție clară. E ca și cum mai spune, las că vedem noi ce se întâmplă. Și nu știu dacă e cea mai bună opțiune pentru voi. E ca și cum nu ești tu cel care conduce drumul, ci mai degrabă te lași
purtat de tot felul de împrejurări și nu, cumva nu este tocmai indicat acest lucru. Nu trebuie să lăsați lucrurile la voia întâmplării chiar așa. Și dacă aveți de făcut o alegere, bine ar fi să o și faceți, pentru că în felul acesta vă stabiliți o direcție. Și dacă e vorba de aceeași problemă, aceeași atenționare, rămâne de văzut. Haideți să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Fecioară în luna septembrie. Energia generală, te rog, pentru dragii mei din Fecioară. Ia să vedem. Discernământ. Discernământ, hotărâre. V-am spus și eu, în tarot și în cartomanție, coincidențele nu există. Și ce ne spune? Vezi adevărul situației. Folosește-ți simțul comun și nu te lăsa prostit. Fii atent, pentru că intuiția ta știe sau subconștientul tău știe. Așa că este o lună, dragilor, în care vă place, nu vă place. Dacă nu știți adevărul, căutați-l. Dacă îl știți și îl ignorați, bine ar fi să-l băgați în seamă, pentru că adevărul este unul singur. Folosiți-vă acea gândire firească, normală, și nu vă prostiți voi singuri, nu vă păcăliți voi singuri. Sau nu vă lăsați păcăliți, poate de situații sau de aparențe sau de alte personaje. Fiți atenți, pentru că sufletul vostru știe, intuiția voastră știe, subconștientul vostru știe. Și bine ar fi să-l și ascultați. Bun, haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. O regină de monede. Pe plan profesional acum, da? Pe partea de muncă, 6 de cupe. 6 de spade, interesant că repetiția lui 6. Aici avem ori sunteți voi, ori sunt celelalte două zodii de pământ, Taur sau Capricorn. Această regină de monede pe partea muncii vorbește de un loc de muncă stabil. Sau ne vorbește de faptul că voi sunteți serioși, sunteți de încredere, știți să vă organizați, știți să vă administrați foarte bine, poate știți să vă conduceți o afacere, există o anumită apreciere pentru munca voastră și chiar sunt șanse ca voi să primiți un ajutor de la o persoană cu mai multă experiență decât voi. 6 de cupe îmi vorbește de un loc de muncă, revenirea poate la un job sau la un proiect mai vechi pe care voi l-ați abandonat. Puteți fi contactați ori de vreun fost coleg, colegă, vreun colaborator, colaboratoare, pentru acest loc de muncă sau pentru o colaborare la acest proiect pe care l-ați cam lăsat în abandon cu ceva timp în urmă. Ce este important, că voi vă puteți folosi experiența pe care o aveți pentru a rezolva o problemă. O problemă legată de muncă sau să primiți un ajutor de la cineva foarte cunoscut din trecut. În felul acesta, până la sfârșitul lunii, cu acest 6 de spade, să puteți
să plecați dintr-un loc de muncă dificil și să găsiți un job mult mai liniștit sau pur și simplu, nu știu, să vă mutați din cauza serviciului sau să schimbați echipa cu una nouă sau mediul de lucru. Ceva clar lăsați în urmă. Dar lăsați în urmă ceva care nu v-a plăcut foarte tare și poate chiar să găsiți un job mai liniștit. Eu aș spune că nu este neapărat alegerea voastră. Eu aș spune că voi vă îndepărtați de colegi sau de un job în care chiar dacă ați investit mult, voi plecați dintr-o situație destul de dificilă. Asta nu înseamnă că o să vă rezolve toate problemele, unele dintre ele le veți lua cu voi, dar cel puțin și cumva veți fi mai mult forțați de împrejurări. Nu văd ca pe o decizie, domne, asta vreau și asta fac. Cumva există cum să-i spun eu, un statut ăsta de forță majoră. Nu am încotro. Ceva de genul ăsta. Ce este foarte interesant, repetiția lui 6. Iar acest arhetip al lui 6 vorbește de cel care a avut grijă de ceilalți și care la un moment dat caută armonia. Încearcă să repare ceea ce s-a rupt, încearcă să caută apropiere, caută siguranță. Nu o faceți doar pentru voi, cred că o faceți pentru cei din jurul vostru. De asta spun că nu e o alegere 100% a voastră. Sunteți forțați de împrejurări. Pentru că apare grija, apare acest arhetip al îngrijitorului, al celui care încearcă să protejeze. Mergem mai departe. De partea banilor avem un rege de cupe, zodii de apă, rape, scorpion. Avem un 9 de bâte și un 7 de cupe. Poate că unii dintre voi aveți și ascendent pe zodii de apă, rape, scorpion, cum am mai spus, dar pe partea asta banilor, eu aș spune că veți lua niște decizii financiare mult mai calmi. Se pare că nu vă lăsați influențați nici de panică și e posibil chiar să primiți sfatul unei persoane cu experiență sau, nu știu, să folosiți banii foarte echilibrat. Totuși, veți continua, și aici depinde de fiecare ce veți face, veți continua, se pare, să sprijiniți, de asta am spus că 6-ul ăsta nu e întâmplător aici, să acordați un ajutor financiar, poate prea mult, nu știu, din compasiune. E posibil să vă asumați niște responsabilități, îmi cer scuze, financiare, care nu prea vă aparțin vouă. Din compasiune, ideea asta cu nouăle de bâte pur și simplu vă încarcă foarte mult. Vă încarcă foarte mult și există, nu știu, poate că sunteți prea preocupați de grija pentru alții, încât de multe ori uitați să vă gândiți și la viitorul vostru. 7 de cupe, veți ajunge la un moment dat în care efectiv ce fac? Pe momentul în care îți asumi prea multe, e foarte greu de dus. Și eu aș spune că până la sfârșitul lunii e posibil să apară și alte posibilități de câștig. Puteți avea parte chiar și de promisiuni financiare, dar să știți că nu toate vor fi realiste. Da? Există tentația unor câștiguri rapide, dar nu știu și cât de reale pot fi.
Și aici probabil că trebuie să fiți foarte atenți. Mai am de asemenea o variantă pentru voi în care, într-adevăr, voi sunteți destul de echilibrați. Sau cel puțin asta vreți, să fiți cât mai echilibrați posibil. Dar mie nu mi-apare neapărat ca o pierdere de bani, ci mai degrabă e vorba de o oboseală. După o perioadă în care voi nu doar că ar trebui să fiți atenți cu banii, dar poate că ar trebui să fiți atenți și să-i și protejați într-un fel anume. Apare acest 7 de cupe, aici trebuie acordată atenție, pentru că 7 de cupe, cum am mai spus, ne poate vorbi de tentații nerealiste, promisiuni nerealiste. Trebuie să distingeți foarte bine între o șansă reală, o promisiune reală de a face bani și una care decât e învelită frumos într-un ambalaj așa strălucitor, dar de fapt nu duce nicăieri, poate chiar să ducă la pierderi. Și aici trebuie să aveți un pic de grijă. Haideți să vedem pentru cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, nu contează că sunteți căsătoriți, logodiți, conviețuiți împreună. Haideți să vedem. Foarte interesant, avem un as de spade, avem luna zodia Rac și avem împărăteasa zodia Taur. Da. Foarte interesant aici. De ce? Pentru că puteți avea o conversație foarte sinceră. Posibil ca fiecare dintre voi doi să spuneți ce simțiți, ce gândiți. Există șansa să clarificați o neînțelegere sau, nu știu, să luați o decizie importantă pentru viitorul vostru, dar adevărul va fi un factor important. De ce? Pentru că adevărul vă poate apropia din nou, paradoxal. În același timp, avem o perioadă în care, cu luna, aș spune că legătura voastră e posibil să fie bazată foarte mult pe intuiție. Și asta să vă ajute foarte mult ca anumite lucruri să se clarifice. Amândoi simțiți că există ceva profund între voi. Sau cel puțin unul dintre voi simte că trebuie să mai aibă un pic de răbdare până când lucrurile ajung să se vadă mult mai clar. Sunt anumite sentimente care, e adevărat, încă nu sunt spuse. Că sunt ale voastre, că sunt ale partenerilor voștri. Dar mie împărăteasa îmi spune că toată această răbdare și toată această intuiție, această comunicare intuitivă dintre voi, rar mi se întâmplă, vă mărturisesc sincer, pe voi vă ajută în această lună. De ce? Avem împărăteasa. Și împărăteasa ce ne spune? Dom'le, există iubire, există afecțiune, există apropiere. Așa că relația voastră până către sfârșitul lui septembrie are șanse mari să crească, să se maturizeze, să existe grijă, să existe sprijin reciproc. Deci cumva apare, cum să spun eu, un viitor împreună. Pentru unii dintre voi chiar poate indica fertilitate, dorința de a avea copii, grijă față de cealaltă persoană, dorința ca această relație să crească pur și simplu. Chiar dacă va fi o perioadă în care unul dintre voi va trebui să dea dovadă de foarte multă răbdare până se vor limpezi lucrurile. Dar acest adevăr, de fapt, schimbă totul și se pare că schimbă într-o manieră frumoasă pentru voi. Cei singurei, la voi, dragilor, avem nebunul.
Hei, avem aici 3 arcane majore la cei singurei. Ce să vă spun, dragii mei, că e ceva aici care o să se schimbe radical. De ce? Nebunul lângă diavol, eu aș spune că mai întâi de toate intrați așa într-o nebunie pură, ca să spunem așa. Alături de acest arcan major, nebunul îmi vorbește efectiv, aruncați în față fără să vă uitați stânga-dreapta. Nu vă interesează niciun fel de risc. Iar către sfârșitul lunii, să știți că intrați într-o perioadă de tranziție. Va fi o experiență care vă va coborî așa cu picioarele pe pământ. De ce? Pentru că e posibil, într-adevăr, să apară cineva nou, să existe deschidere către nou din partea voastră, să existe o atracție spontană, să existe o întâlnire neașteptată, doar că cu diavolul aici este, exact cum v-am mai spus, atitudinea unui nebun pur. Nu mă uit unde sar, nu mă interesează atâta timp cât, știi cum e, trăiesc la vida loca. O viață nebună, da? E o atracție într-adevăr foarte puternică, întâlniți o persoană foarte seducătoare, există o anumită chimie între voi, cu posibilitatea unui început de poveste, dar foarte pasională, foarte carnală, să-i spunem așa. Poate exista de asemenea și un interes din partea acestei persoane vis-a-vis de voi, dar aceste lucruri cu roata destinului în capăt, mie îmi spune că anunță de fapt într-un mod, nu știu cum să-i spun, într-un mod foarte neașteptat, schimbă situația voastră sentimentală, ieșiți, nu știu, se schimbă, cum să spun, lucrurile se derulează foarte rapid, se schimbă de foarte repede. Că puteți începe această poveste, da. Că nu știți unde o să vă ducă, nici asta nu se știe. Dar este cineva care apare și e posibil să dispară la fel de repede cum a apărut. E posibil ca voi să vă bazați pe ideea că dacă este să fie, va fi și nu faceți absolut nimic concret. Acum poate că unii chiar așa își doresc. Cine sunt eu, că nu vă judec pe niciunul. Eu vă spun decât ce vă arată cărțile. E posibil să aveți o aventură în această lună septembrie? Da. Că această aventură, așa cum de repede a venit, așa de repede se poate termina. Și asta e adevărat. Cred că singurul lucru important de aici este că voi veți învăța o lecție. Și veți învăța o lecție care vă va face pe viitor să nu mai dați cu ochii pe foc, ca să spunem așa. Să nu mai vă aruncați. Asta dacă numai în situația în care chiar vă doriți lucrul ăsta. Că una e să o faci din alte motive și alte în care pur și simplu eu am întâlnit, uite, persoane care mi-au dat mesaj și mi-au spus, dom'le, dar mi-mi place singur, mi-mi place să trăiesc viața așa, dom'le. E alegerea fiecăruia. Așa că voi chiar vă rog să adaptați aceste mesaje. Bun. Haideți să vedem și care este mesajul final din partea grădinii secrete. Care e mesajul pentru dragii mei din Fecioară pentru luna septembrie? Ai grijă de tine. Și ai grijă de grădina ta. Este un îndemn, dragilor, în această lună septembrie, să vă îngrijiți un pic mai mult de voi, de sufletele voastre, de organismul vostru și să începeți să
nu știu, să vă dezvoltați grădina voastră, ceea ce aveți voi mai frumos. Este o bună perioadă să faceți aceste lucruri. Să vă îngrijiți un pic mai mult de voi. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna septembrie. Noi cu siguranță o să ne mai revedem la lecturile săptămânale pentru această lună, dar până atunci eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt, desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas, iar din partea mea încă o dată la mulți ani pentru toți cei născuți în această lună septembrie și desigur să aveți un septembrie de poveste.